Putem începe, da? Bună ziua, stimați reprezentanți ai mass mediei, stimați reprezentanți ai comunității de afaceri, stimați cetățenii municipiului Chișinău. Astăzi am ieșit în fața dumneavoastră împreună cu colegii pentru a vă comunica despre taxele locale din municipiul Chișinău pentru anul 2024. În urma consultărilor publice care au avut loc aseară, împreună cu colegii, am ascultat cu atenție nevoile și doleanțele agenților economici și ale cetățenilor. Aceste voci, dar și sutele de oameni cu care am discutat în campania electorală locală, ne-au oferit o perspectivă asupra realităților cu care se confruntă municipiul Chișinău. O realitate adesea ignorată sau minimalizată de actuala administrație. Agenții economici din orașul nostru sunt, de fapt, coloana vertebrală a dezvoltării și prosperității noastre. Fără agenți economici, nicio localitate nu poate să se dezvolte. Ei creează locuri de muncă, susțin economia locală și contribuie la diversitatea culturală a orașului. Cu toate acestea, sunt adesea împovărați de un sistem fiscal inechitabil care inhibă creșterea și inovația. Taxele locale, așa cum sunt structurate acum, nu reflectă realitățile și provocările cu care se confruntă antreprenorii zi de zi. Este timpul să avem o abordare corectă care să prioritizeze echitatea și dezvoltarea municipiului Chișinău. În cadrul consultărilor noastre pe care le-am avut cu cetățenii și cu agenții economici, am auzit foarte clar mesajul vostru. Aveți nevoie de un sistem de taxe locale care să vă sprijine, nu să vă împiedice. Vă doriți taxe locale care să reflecte echilibrul corect între contribuția necesară către bugetul local și menținerea unui mediu propice pentru afaceri și inovații. De exemplu, dacă am lua taxele locale pe un metru pătrat pentru un agent economic care se ocupă cu amenajarea unui parcări și un agent economic care se ocupă cu vânzarea, cu amănuntul a unor produse, o să vedeți o discrepanță foarte mare. O să vedeți în care unii agenți economici își recuperează cheltuielile în 2-3 ore de activitate economică pentru o perioadă de o lună de zile, iar alții sunt nevoiți să activeze 2-3 zile în lună ca să poată să-și acopere cheltuielile pentru taxele pe care le plătesc. Deci politicile și deciziile lor arată adesea o lipsă, vorbim de administrația publică, deci locală, o lipsă de înțelegere a realităților pieții și a nevoilor cetățenilor. Este esențial să avem o administrație care să colaboreze cu comunitatea de afaceri și societatea civilă pentru a ne asigura că taxele locale sunt echitabile, transparente și eficiente. Pentru noi este clar că trebuie să avem o politică fiscală pentru agenții economici, dar și pentru persoanele fizice, care trebuie să fie clar pentru ce plătim, unde ajung acești bani, așa cum a fost acea taxă locală de 120 de lei, în care nu a existat claritate și transparență pe ce vor fi cheltuiți acei bani. Știm că vă doriți ca doleanțele dumneavoastră cu privire la taxele locale să fie auzite de administrația publică locală. Însă rar ajunge să fiți invitați la discuții, dezbateri, pentru că transparența de la Primăria Chișinău a fost și, din păcate, este doar pe hârtie. Fracțiunea PAS din Consiliul Municipal și-a notat toate propunerile colectate în urma dezbaterilor publice, cât și din cele primite pe poșta electronică sau pe care le-ați transmis pe rețelele sociale și, cu certitudine, noi am luat act din ele. Vom acționa în interesul dumneavoastră pentru a îmbunătăți viața economică a orașului. Fracțiunea PAS din Consiliul Municipal Chișinău, la fel ca și în ultimii 4 ani, va lucra la propuneri de taxe locale care să reflecte nevoile orașului nostru, să stimuleze creșterea economică și să asigure echitatea. Susținem aici pentru a construi un Chișinău mai confortabil pentru cetățenii săi. În continuare, o să-l invit pe colegul nostru, Dumitru Ivanov, care va trece în agenda principalele propuneri ale consilierilor PAS privind taxele locale din municipiul Chișinău pentru anul 2024, iar aceste propuneri, de fapt, va fi una din condițiile în care noi vom vota acele proiecte necesare pentru dezvoltarea municipiului Chișinău. Până a trece Dumitru să ne spună care este viziunea noastră despre taxele din municipiul Chișinău, vă facem anunțul public că am avut invitație să discutăm
despre felul cum vedem fracțiunea PAS dezvoltarea municipiului Chișinău de către actualul primar Ivan Ceban. Vom merge la discuții cu el. Noi vom transmite viziunea noastră despre Chișinău, despre cum vedem noi taxele locale, cum vedem noi dezvoltarea urbanistică a orașului, cum noi vedem dezvoltarea infrastructurii urbane. După care vom face anunț public în urma discuțiilor pe care o să le avem despre felul cum noi vedem dezvoltarea municipiului Chișinău. Dumitru, te rog, în continuare, viziunea noastră despre taxele care vor, locale care vor fi în municipiul Chișinău, viziunea noastră cum noi vom acționa în interesul, în primul rând, a cetățenilor. Bună ziua tuturor și vă mulțumesc că ați dat curs invitației. Noi, împreună cu colegii de pe lista PAS, am făcut o analiză a proiectului taxe locale pentru anul 2024. Și, din păcate, trebuie iarăși să constatăm că și în acest an, acest proiect de taxe este unul inechitabil și menit să ajute marile companii în defavoarea micului business. Am cerut și anii precedenți, la fel cum cerem și în acest an, schimbarea abordării pentru asigurarea echității în domeniul afacerilor mici și mijlocii. Consilierii PAS vin cu următoarele propuneri importante pentru proiectul de taxe locale a municipiului Chișinău pentru anul 2024, printre care echitate pentru agenții economici, cum ar fi din domeniul Horeca și micul business. Dacă se uităm la momentul actual, businessul mic și mijlociu plătesc o taxă mai scumpă pe metru pătrat decât businessul mare, ceea ce este inechitabil. De exemplu, o alimentară sau un magazin specializat va plăti 245 de lei pe metru pătrat, iar un supermarket va achita 9,1 lei pe metru pătrat. O cafenea mică va plăti primăriei Chișinău o taxă de peste 450 de lei pe loc, iar în timp ce un restaurant mare va plăti o taxă puțin peste 170 de lei pe loc. Consilierii PAS vor propune o formulă echitabilă de taxare pentru businessul mic și mijlociu. Astfel, un magazin mic sau o cafenea să plătească o taxă mai mică per metru pătrat pentru un client sau pentru un client. De asemenea, noi suntem consecvenți în ceea ce am discutat de-a lungul anilor și noi vom cere și în acest an să fie anulată taxa de salubrizare. Fracțiunea PAS din CMC nu a susținut niciodată adoptarea acestei taxe de salubrizare impuse spre achitarea locuitorilor din municipiul Chișinău. Această taxă este o povară suplimentară financiară pentru familii din municipiu, care și în acest an se regăsește în proiectul municipal de taxe locale. Spre exemplu, un lucru interesant este că baza impozabilă pusă pentru această taxă de salubrizare este numărul de persoane înscrise în apartament, în timp ce în Codul Fiscal al Republicii Moldova, articolul 298, anexa, baza impozabilă pentru această taxă este numărul de proprietari sau persoane înscrise ca proprietari a apartamentului. Respectiv, mai multe persoane din municipiul Chișinău sunt taxați cu această taxă de salubrizare. O familie de 4 persoane va trebui să achite și în anul viitor 480 de lei dacă locuiesc în același apartament. Consilierii PAS vor propune excluderea taxei de salubrizare din proiectul de taxe locale pentru anul 2024. Mai mult, noi vom cere consultarea pe largă a proiectului de taxe locale pentru anul 2024 cu părțile interesate din Horeca, agenții economici, antreprenorii, societatea civilă și alți cetățeni interesați. Mai mulți agenții economici ne-au comunicat că la momentul actual sunt nevoiți să vâneze și să stea zi de zi să uite pe site-ul primăriei când apar denumite anunțuri de consultări publice sau dezbateri publice. Oamenii își doresc să fie ascultați și incluși în procesul decizional. Ieri, împreună cu colegii din PAS, am discutat cu reprezentanții întreprinderilor mici și mijlocii, am discutat cu reprezentanții din Horeca, am discutat cu producătorii locali și am discutat cu cetățenii municipiului Chișinău, inclusiv și cu societatea civilă. Toți își doresc ca deciziile privind taxele locale să fie mai întâi discutate cu fiecare sector economic vizat, să fie luate în considerare necesitățile și realitățile lor și doar după acest proces să fie ajustate taxele locale. După cum am menționat și Lilian, deci noi am notat toate propunerile colectate în urma discuțiilor cu agenții economici și în urma dezbaterilor publice pe care noi le-am avut ieri. Dacă să discutăm pentru ceea ce am comunicat cu oamenii, noi am avut mai multe propuneri interesante și bune, precum ar fi fost ideea să fie reduse taxele locale pentru localurile amplasate pe străzi în care se fac reparații de către primărie și se blochează accesul către aceste localuri sau cafenele. De asemenea, să fie debirocratizat procesul de eliberare a autorizațiilor. Mai mulți agenți economici s-au plâns că trebuie să stea în fiecare lună să vină la prături ca să obțină autorizații pentru efectuarea activității de comerț. Și asta înseamnă pentru unii sau alții de la 40 de autorizații lunar pentru a desfășura activității, în timp ce noi putem să facem o autorizație unică pentru un an de zile înainte. Mai mult, s-a propus de asemenea să fie o predictibilitate la taxele care sunt din un anumit procent din venituri. Respectiv, ar fi taxa pentru utilizarea toponimicului Chișinău. Ori, nouă ni s-a comunicat că în ultimii 10 ani această taxă trebuie crescut de la 0,31% din venituri la 0,33%, ce este o
povară considerabilă pentru agenții economici care plătesc cinstit bani în bugetul municipiului Chișinău. Și în timp ce în nota informativă nu se comunică taxa pentru utilizarea simbolice locale este cu 10%, nouă notă informativă se comunică că toate taxele au crescut doar cu 6%. Deci e foarte important ca toate taxele să fie predictibile, ca oamenii își poată face planuri de ani de zile înainte de a investi și de a lucra în municipiul Chișinău. Aceste propuneri care le-am spus acum, precum și alte propuneri care au auzit de la oameni de afaceri, de la societate civilă, de la agenții economici, noi le vom depune azi pentru a fi luate în considerare către primăria Chișinău și a fi incluse în proiectul de taxe locale. Respectiv, după ce va fi consultat și dezbătut proiectul în Consiliul Municipal, vom veni și cu propunerile pentru bugetul municipal. Vă mulțumim! În final, vreau să vă spun cu certitudine, noi vom fi fracțiunea PAS foarte activ în acest mandat, pentru că noi am promis în această campanie că vom aduce mai multă transparență în activitatea primăriei, am promis că vom da predictibilitate în ceea ce privește taxele locale, am promis că vom pune accent pe dezvoltarea infrastructurii municipiului Chișinău, iar acțiunile noastre vor fi ghidate de interesul public și nu de interesul unor grupuri înguste care votează puzuri, votează taxe în interesul lor. Deci pentru noi este important ca transparența sau activitatea transparentă deci în primărie să fie una prioritară. Vă mulțumesc că astăzi vom merge la prima ședință a Consiliului Municipal și pe parcursul zilei o să facem public toate deciziile pe care noi le-am luat în ce privește activitatea în cadrul Consiliului Municipal. Vă mulțumesc mult și vă dorim o zi bună!